ziua, oameni! Bine ați venit la un nou episod din Minecraft. Este un server, tot ca este LPSG-ul. Nu știu de ce am ăsta de Steve, dar mă rog. Stați puțin să-mi închid chat-ul. După cum vedeți, este tot la vechi. Doar să-l modific imediat. Trebuie că și-i caută la acolo. Că mă împinge. Nu cum să neacă. Uite că nu mă șui cum să neacă. Cum să neacă și moare. Carbeche Freak tot intră și în apă. Carbeche Freak. Carbeche Freak e aici. Stați puțin să dau mai încet sonarul de la Minecraft. Mi-am dat pământ. Da, deci snap la parcurs. Scuzați-mă. Acum vreau să mă duc până dimineața. Dar nu vreau să mă las. În fine, o să ies de pe serverul ăsta, o să-l șterg și o să fac unul nou. Nu mai punem așa ce vrem noi. Și aici sg.lbsg.net. Dăm un ok, add server. Dăm aici să intrăm. Uitați noul spawner. Eu l-am avut odată, dar n-am șters. Deci dăm. Să vă arăt un trick care l-am făcut eu și Sabin. Offline. On camera. Off camera. Ce ne-am gândit noi să facem și am reușit. Da, deci am reușit ce am vrut noi să facem. Sper să îmi reușească și acum. Bun. Deci ce am făcut eu cu Sabin? Păi, noi ca deștepții ne-am gândit să urcăm poi aici. Stai că nu mai știu. Nu mai știu cum am urcat. În fine. Deci chiar nu mai știu cum am urcat. Aici. Aici am urcat. Bun. Deci, așa am făcut noi. Am spart blocul ăsta. De aici. Puteți să observați că după ce îl spargeți, ați urcat aici, mai sare un pic și gata. Păi aici o să mai fac așa și am ajuns în vârf. După cum vedeți. Păi noi, ce ne-am mai gândit să facem? Nu ne-am gândit să sărim acolo, dar se pare că acum nu mi-a reușit. Dar deși nu mi-a reușit. Hai să facem parcursul ăsta, care e foarte ușor din punctul meu de vedere. Cred că și prietenul meu care e nab la parcurs știe să facă, mă. Deci chiar așa e de simplu. Și unde este? Acolo. Era scăt. Fuck it! Ce? Deci nu vreau să sară. Dă-l dracu. Dă-l dracu.
Vreau să mă duc aici sus din nou să sar. Știu că episodul ăsta o să fie cam plictisitor, dar mă rog și eu. Scuzați-mă, numai la biserică se roagă. Doamne miluiește, papa prinde pește. Ce vrei, fraieră? Eu mă duc undeva unde nu este de mult fata. Într-un loc prea special. Băi, iar am chicat aici. No, iar am chicat aici. Dar nu se poate. Sari. Așa. În sfârșit. Adică acolo am sărit noi. Da, am reușit. Ok, am reușit ce am vrut să fac. Și acum uitați-vă unde suntem. Adică, uitați! Deci am găsit un crash, Am găsit o modalitate de a intra aici. Ce faci, mă, frate? Ce faceți voi acolo, măi? Sunteți așa jos? Sunteți așa sus? Bine, modalitatea asta Sabina a găsit-o. Și adică eu l-am copiat. Știu că o să ziceți mult. De ce l-ai copiat? Chestii astea. În fine. Și unde am mai sărit Sabina? Știu. Deci, acolo. Bă, eu nu știu dacă o să pot să sar, sincer. Sau dacă sar direct acolo. Adică, hello. Am sărit. Și pot să merg mai departe. Da, știu că o să fie plictisitor pentru că sunt în apă. Dar nu contează. Încercăm să spargem vreun bloc. Putem? Nu cred. Aici mânca dracu. Oare pot să sparg? Bă, nu pot. Bă, nu am cum. În orice caz, facem aici parcurs. Bă. La infinit. Dar de ce? De ce la infinit? Știu că o să fie nașpa episodul, dar asta este. V-am arătat și cum să veniți aici. Adică, din punctul meu de vedere, v-am spus multe. În sfârșit, pe uscat. Bă, ești prost. Partea asta nici nu știam. Bă, ești prost, băi. Ești prost. Deci, chiar nu știam partea asta de mapă. Că puteți să te sui pe aici. Sigur că nici Sabine nu știu. Abei stoși. Abei nu mai găsi ceva pe aici. Oare nu pot? Na. Nu, ar fi culmea. Da, nu pot. Ăla-i. What? Uitați owner-ul. Păi ești prost? Bă! Owner-ul. Bă! Ce bețișeghe aici? Ei, fata,
Fata, ce faci? Ce faci? Și eu. Un băiat. Un băiat. Ce acolo? Ce acolo? Bă, și eu vreau. Bă, și eu vreau. În fine. Uitați-mă ce-am mai găsit aici. Bă, fraților. Ce faci, măi, handicapatule, aici? Du-te aici, e fatul. Adică, Julia. Ce faci? Ce faci? Ce faci? Bine, oameni, cam atât a fost și pentru episodul de astăzi. Asta este prima parte, o să urmeze a doua parte. Așa că, da. Eu am fost Adi. Voi m-ați urmărit și până data viitoare. Eu vă zic pa, pa.